Ce s-a întâmplat la ultima ploaie de acum câteva zile în Cernavodă? Ce se întâmplă de 20 de ani, de când Cernavodă, de fapt mai exact din 84 sau 85, când a fost dat canalul în funcțiune? În momentul în care canalul a fost dat în funcțiune, toată această zonă, vedeți, a fost puțin ridicată și apele n-au avut unde să mai deverseze, motiv pentru care orașul a rămas în permanență sub nivelul apei în situație de această... când plouă mult. Aici, alături de noi, vedeți, avem investiția pe care am început-o acum câteva luni de zile și care, cu siguranță, 80% din această problemă pe care am avut-o ultima dată ar fi fost rezolvată. Dar știți, niciodată nu avem de unde să știm când plouă, nu ne întreabă nimeni. Motiv pentru care, cu regret, spun că dacă am fi fost, știu eu, putincioși în fața a ceea ce s-a întâmplat acum o săptămână, am fi rezolvat problemele. Dar, cu siguranță, după această investiție, o să mai ameliorăm puțin suferința cetățenilor și numai a noastră, a tuturor. Acest proiect este un proiect mai amplu, este un proiect care se impunea de mult a fi realizat pentru a proteja de inundații zona, o parte din zona centrală a orașului Cernavodă. Mai precis, acest proiect va fi capabil să preia în jur de 5,9 metri cubi de apă meteorică pe secundă din zona intersecției străzilor Daciei cu Angel Saligny. Practic, unde sunt problemele? Unde sunt problemele? Unde ați văzut că erau, s-au adunat apele într-o cantitate foarte mare. Lucrările au fost deja executate în proporție de peste 85%, deci acolo ați văzut că este camera de captare executată. Cele două țevi de 1200 pafsin au fost introduse, deci pe sub stadion, pe sus pălătărie și strada canalului. Ne aflăm acum pe un cămin de, se cheamă cămin de separație și bypass pentru zona de separatoare, pentru că toate apele vor fi epurate, sunt condiții mai stricte de mediu acum, adică nu vor putea fi deversate mai mult de 2 mg de hidrocarburi pe litru de apă deversat în canal. Asta a însemnat lucrări de complexitate majoră. Vedeți, în acea zonă deja au fost introduse pentru ovoidul existent 4 separatoare, mai sunt deja 2 suprateran pe care le vedeți. La adâncimi de circa 7 metri și jumătate, deci într-o zonă cu terenuri necoezive, cu pierderi de apă necontrolate și cu precipitații, a fost destul de dificil să facem treaba asta. Ultima oară, când sigur nu ne-am dorit să se producă acel cataclism de peste 155 de litri de apă pe metru, pompierii au fost aici și în urma introducerii unei pompe de 600 de metri cubi pe oră, cantitatea de pe apă de pe centru s-a golit instantaneu aproape. Deci, practic, au băgat în aici pompa. Deci am băgat pompa în acest cămin pe care îl vedeți. Deci noi am ajuns cu conductele cu lucrarea până aici. Și de aici, uitați, ne mai despărțeau 25 de metri până la canal. Noi vom efectua acum forajele orizontale, pentru că nu avem voie să săpăm în dig, pe sub calea ferată și pe sub dig. Și, practic, în următoarele 20 de zile, această rețea va putea să deverseze direct în canalul Dunării Marea Neagră. Atâta vreme cât nivelul apei în canal este coborât, el poate să deverseze direct. Ulterior, se vor monta și, tot în același proiect, vom monta vanele stăvilar, iar aici, unde vedeți dumneavoastră că săpăm foarte mult, va fi un bazin de acumulare care are rolul de a acumula apele din precipitații în condițiile în care nivelul apei în canal este ridicat, vanele stăvilar sunt închise și atunci o pompă de mare putere, de circa 600 de metri cubi pe oră, care va refula pe o conductă DN300 la 20 de metri coloană de apă, va putea să deverseze în canal forțat, repet, atunci când nivelul apei în canal este ridicat, apele meteorice în situația unor ploi torențiale. Și riscul de a se mai fi inundat, de a mai avea acumulări mari de ape
în zona intersecției străzilor Dacia cu Anghel Saligny va fi eliminat. Aceasta este zona centrală în care apa se strânge de pe versanți. De fapt, se strânge de pe străzile orașului Cernavodă. Tot orașul Cernavodă este, după cum a observat, este pe deal. Și toate străzile sunt către strada Dacia. Acesta este canalul care practic ar trebui să preia toate apele pluviale care vin de pe străzi. Acea din spatele dumneavoastră este zona centrală care în mod normal n-ar trebui să se inunde, dar de fapt ea se inunde de atâția ani de zile și uitați, noi încercăm în fiecare an să rezolvăm problemuța. Aceasta este investiția despre care v-am vorbit mai devreme. Acesta este de fapt un canal colector. Apele se strâng în zona aceasta, vor fi preluate. În interior, pe subterenul de fotbal, sunt două conducte de 120, din câte am înțeles eu, așa au spus specialiștii, iar în partea cealaltă sunt acele pompe de mare putere, care trag apa, o duc în niște filtre speciale și după care vor fi deversate în canalul Dunării-Marea Neagră. De-aia v-am adus aici, mi-am dorit să vedeți exact această zonă, care este de atâția ani de zile o problemă. Deci, practic, după ce va fi finalizată această lucrare, vor dispărea și problemele cu inundația. Cu mare drag, cum vă spun, și din tot sufletul, vă spun că mi-aș dori, începând de, nu știu, de ieri, să se fi întâmplat asta. Asta s-a întâmplat, dar din discuțiile pe care am avut cu specialiștii, în proporție de 80%, cred eu că vor fi rezolvate problemele, ceea ce înseamnă că pe viitor o să trebuiască să facem un nou sistem de colectare în partea cealaltă a acestei străzi și dânsii ne asigură că cu o nouă investiție orașul va fi rezolvat pe viitor. Avem în vedere ca începând de anul viitor să mai construim încă o astfel de stație de preluare și captare și filtrare a apei pluviale. Această investiție este începută încă de anul trecut. Anul trecut, cred că de prin octombrie, noiembrie, am stat foarte mult în avize. Avizele au fost foarte, foarte greu de obținut, că știți cum e, toată apa se duce în canal. Și cel puțin cei de la mediu au fost foarte sceptici în momentul în care am spus că această investiție trebuie să realizeze în acest mod. Cantitatea de apă este foarte mare, motiv pentru care proiectele au fost minuțios studiate și nu numai, aprobări de peste aprobări, dar într-un final s-a rezolvat. Măcar acum știți pentru următorul proiect ce să faceți exact? Bănuiesc că proiectul următor va fi cam de aceeași anvergură, ca să fim siguri că totul va fi rezolvat. Pentru că această lucrare nu trebuie să o facem pentru un an, doi, și trebuie făcută pentru totdeauna. Această investiție trebuie asumată. Cum a fost intervenția în Cernavodă? În ziua de 28 iulie, anul curent, începând cu ora 4:30 dimineață și până în jur de ora 21, pompierii detașamentelor Cernavodă și Megidia au intervenit cu motopompe și ejectoare de apă pentru înlăturarea efectelor negative produse de cantitățile mari de precipitații căzute în zona respectivă, și anume numai puțin de 10 curți și beciuri inundate, domenii publice, străzi, dar și un teren viran. Câte echipaje au fost în total? Peste 32 de pompieri au intervenit în acest interval orar și, așa cum v-am spus, în jur de ora 21, aceștia s-au retras în detașamente, reușind evacuarea apei din gospodării.